Ei, am ajuns cu vreo și gheață. Duceți-vă cu vreo și gheață. Ești și toată gheață. Da, nu avem de. Oh.
Uite aici o parte. Da? Dar rugămintea mea este nu mai să vom pământ, facem un substanță de gheață și nu mai explicăm. Masa. Așa, bravo. Hop. Pădălea. Pădălea lângă beton, nu? Da, da. Lângă bătură. Da, da. Lângă bătură. Lângă bătură. Băi, Sarică. Nu, ajuns când se face în plasament. Și ce spuneați că? În fiecare an am făcut câșii de gheață, aici noi. Am avut într-un an, am avut 9, dar că noi suntem 3 sate. Și fiecare sat a făcut câte 3 cruci. Acum ne-am hotărât, facem numai 3. S-a lumea. Lumea e puține. Cu ajutorul Dumnezeu ne-am străduit. Suntem și ne străduim în continuare ca să ne ținem tradiția. V-ați chinuit puțin la... Ne-am chinuit un pic, dar asta e... Sunt mari și groase. Ne chinuim, dar avem ajutoare de la Dumnezeu. Să putem răuși tot. Putem să iasă ca lumea. Și cum vreți să faceți curcea acum? Cine o să sculpteze dintre dumneavoastră? Rămân cine sculptează? Aici lucrează, noi ne ducem, aducem. Le aduceți, a? Materialul. Mai aduce. Ai luat fratele Gică? Nu am nimic, mă. Mă tăiem una, bă! Să punem două pe coase! Punem două pe coase! În râul Iordanului, ne aduce aminte de Sfântul Ioan Botezătorul, care boteza și chema pe toți cu acele cuvinte, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Praznicul botezului Mântuitorului Iisus Hristos se mai poate spune Epifania sau Teofania, arătarea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Putem spune că la acest praznic s-a arătat cele trei persoane ale Sfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Fiul, cel ce s-a botezat în râul Iordanului, Tatăl care striga, acesta este Fiul meu cel iubit, într-un care am binevoit, iar Duhul Sfânt, în chip de porumbel, care era deasupra. Observăm că la praznicul botezului Mântuitorului Iisus Hristos, râul Iordanului s-a întors înapoi, arătând izvorul omenirii, care ușor curgea spre peire, spre moarte, și totodată, prin botezul Mântuitorului Iisus Hristos, prindem legătura, comuniunea cu Dumnezeu. Ne întoarcem de unde a venit omul
dintr-un început. Praznicul acesta se sărbătorește prin sfințirea aghismei cele mari, care se face o singură dată pe an. Este o deosebire față de aghiazma pe care se face ori de câte ori simțim nevoia în cursul anului bisericesc și de aceea se poate consuma 8 zile de astăzi la acest praznic, după care se poate așeza la loc de cinste și folosindu-se cu binecuvântarea preotului la diferite necazuri și probleme pe care le au credincioșii. Pe când aghiazma cea mică o poate folosi credincioșii ori de câte ori simt nevoia, fără binecuvântarea preotului. Așadar, toți credincioșii vor lua cu mare grijă această apă sfințită, în care de multe ori se spune din bătrân că apa sfințită, de fapt, sunt toate apele sfințite, dar Duhul Sfânt s-a pogorât peste apa aceasta în care noi ne-am rugat, aici, ca Duhul Sfânt se coboare peste apa aceasta, pentru ca apa să aibă putere, să sfarme puterea celui rău, puterea potrivnicului și toate spiritele cele rele să se depărteze. Cu această sărbătoare putem spune că încheiem ciclul sărbătorilor de iarnă, în care, din nou, ne vom întâlni în mod deosebit, așa cum în cursul anului bisericesc, la slujbele bisericești, în care vom putea spune că trecem în perioada aceea în care suntem cu capul plecați, cu genunchii plecați, precum până acum, de la Crăciun până la Paști, puteam spune că nu îngenuncheam la acele momente importante din slujbă, dar iată că de acum încolo genunchii noștri suntem plecați arătând dragostea și arătând căderea pe care am dobândit-o și dragostea pe care vrem să o aflăm față de Dumnezeu. Vă rog să vă prezentați. Preot Lădaru Petrică, de la parohia Pracuda, cu hramul Adormirea Maicii Domnului. Ia, n-ai ce-i fac. Ia, ușor, ia-mă!